Slavit să fie Domnul! Slavă Tatălui și Fiului și Duhului Sfânt! Revarsă-ți, Doamne, ploaia minunată, să cadă stropii harului divin. Așa cum nu s-a întâlnit vreodată să cearnă cerul ploaia minunată cu un belșug ca la Ierusalim. Să ude inimile tuturora câți în Hristos s-au înfrățit și limbile de foc iar să coboare, să simtă astăzi fiecare a căror inimi s-au desțelenit. Părinte bun, aceleași năzuințe și aceleași doruri sfinte ne însoțesc. Puterea izvorăște din credință, răbdarea ne aduce biruință și dragostea pe mirele ceresc. Orfan eram în lumea asta mare, de n-ai fi fost, Iisusă, pentru noi. Dar glasul tău, duioasa ta chemare, chiar de atunci, de la sfânta revărsare, Iisuse scump, te-ai îndurat de noi. Părinte sfânt, pe toți ne știi prea bine, de atâtea ori cu drag ne-ai cercetat. De aceea, rugă azi mi-o îndrept spre tine, revarsă-ți ploile divine peste ogorul însetat. Sunt ani destui de când semănătorul a semănat sămânța pe ogor. Ajunsă de-i călcată în picioare și în taină o primește răpitorul, de aceea, Doamne, fii îndurător. Sămânța semănată să încolțească e dorul meu și al tuturor de aici. Iar ce-a încolțit, o Doamne, fă să crească. Ce a crescut, o îngrijește să rodească, pe toți le-a cer să ne ridici. Privește-ți, Doamne, iar ogorul, să-l cercetezi în chip deosebit. Vorbește iarăși cu poporul, prezența fă-ți-o prin fiorul, pe ceții despre care ne-ai vorbit. Oprește-te puțin în cercetare, la toți tu să ne fii sfătuitor. Oprește-te puțin la fiecare, străbat în lung această adunare, ca să simțim prezența de păstor. Iisuse drag, în rugă ca Ilie, învață-ne cum noi să-ți cerem iar. Ca norul lui Israel în pustie, revarsă-ți norul tău de apă vie. Împarte tu la fiecare câte un dar. Ne-ai spus mereu de o sfântă sărbătoare, când în stol ca porumbei vom zbura. O, adă, Doamne, ziua de plecare, dar mai întâi ne dă la fiecare cu Duhul Tău pecetluirea Ta. Ne-nvață limba Ta din veșnicie, botează-ne cu harul Tău ceresc, ridică-ne în starea de pruncie, o, dă-ne azi mantaua lui Ilie, desprinde-ne de cele pământești. Amin. Amin.